Nu m-am întors pentru a-mi căuta propria glorie, ci pentru a susține adevărul despre fratele meu de sânge și arme. Voi l-ați numit Țepeș, văzând doar curzimea pedepselor sale. Eu l-am cunoscut ca pe omul care a înțeles că într-o lume plină de lupi nu poți supraviețui dacă ești oaie. Eu sunt Ștefan, știut drept Ștefan cel Mare, ctitor de biserici și apărător al creștinătății. Domn al Moldovei între 1457 și 1504. Mi-am slujit țara pentru 47 de ani, în care am purtat peste 40 de bătălii. Dar nu au fost doar războaie. După fiecare am ridicat biserici și mănăstiri, Putna, Voroneț, Neamț și multe altele, iar pe o parte le-am fortificat, nu doar pentru credință, ci pentru ca oamenii să nu uite că au pentru ce trăi. Dar dincolo de cronici și de aurul coroanei mele se ascund frământările unui om care a trebuit să aleagă mereu între datoria față de țară și prețul plătit în propriul suflet. Nu m-am născut mare, m-am născut într-o lume în care tronul se câștiga prin sânge și se pierdea prin trădare. M-am născut la Borzești în 1433. Viața mea a fost un șir nesfârșit de lupte pentru a menține Moldova pe hartă. Pe când aveam 18 ani, în 1451, tatăl meu, Bogdan al II-lea, a fost decapitat mișelește la o nuntă în satul Reuseni de către unchiul meu, propriul său frate, Petru Aron, care dorea tronul pentru el. În acea noapte nu mi-am pierdut doar un tată, am pierdut și dreptul la copilărie, iar sabia a devenit singura mea lege. Eu am scăpat cu viață, dar a trebuit să fug, să mă ascund. Am așteptat mai întâi în Transilvania, apoi în țara românească. Ani mai târziu m-am întors, jurând să-mi răzbun tatăl, dar nu m-am întors singur. În primăvara anului 1457, Vlad Țepeș, domnul țării românești, mi-a oferit o armată de 6.000 de cetățeni și m-am întors în Moldova să-mi recapăt tronul de drept. L-am zdrobit pe ucigașul tatălui meu în 2 bătălii consecutive, la Doljești și Orbic. Am învins armata lui Petru Aron, dar acesta a scăpat și a fugit în Polonia. Pe câmpul numit Direptate, lângă Suceava, adunarea stărilor formată din boieri și cler m-au proclamat domn al Moldovei, iar mitropolitul Teoctist m-a uns cu Sfântul Mir, obicei solemn al credinței. Această zi a fost începutul celor 47 de ani de domnie, în care nu doar am purtat peste 40 de războaie pentru integritatea țării, ci și a fost necesară impunerea unei politici interne pentru stirparea corupției și înlăturarea trădărilor. Așa că, în primii ani, nu am declanșat războaie. M-am concentrat pe consolidarea internă. Am adoptat o tactică gândită pe termen lung. Am redus puterea marilor boieri, care și-ar fi vândut și sufletul pentru privilegiile lor, și am înarmat răzeșii, țăranii liberi. Astfel, puteam strânge rapid o armată de până la 40.000 de oameni. Am reconstruit și modernizat cetățile de graniță, Suceava, Neamț, Cetatea Albă, Chilia după recuperare și Hotin pentru a fortifica apărarea. Am aplicat pedepse aspre pentru trădare, tăit capetele boierilor complotiști pentru a asigura stabilitatea tronului. Am luptat împotriva otomanilor, am luptat împotriva regatului Ungariei, am luptat împotriva Poloniei. Nu pentru glorie, am făcut-o pentru țara mea. În 1462, obiectivul principal era recuperarea cetății Chilia. Istoria considera pe atunci acest gest o lovitură tactică grea la adresa lui Țepeș. Dar scopul a fost altul. Vlad l-a înțeles la fel de bine ca mine. Chilia era un port comercial care inițial a aparținut Moldovei. Alexandru cel Bun o deținuse, însă în acel moment era sub stăpânirea coroanei ungare, condusă de Matia Corvin, care avea mare nevoie să controleze această fortificație din motive de securitate împotriva expansiunii otomane. Iar Vlad Țepeș, fiind în același conflict cu otomanii, ungurii l-au implicat în administrarea și apărarea comună, fiind un ajutor și pentru ei în eventualitatea unui atac otoman. În orice caz, încercarea mea a fost un total eșec. În timpul luptelor de la zidurile cetății am fost rănit la un picior de o săgeată.
Această rană m-a bântuit până la moarte și m-a obligat atunci să ridic asediul. După acest eșec, mi-am schimbat tactica. Nu am mai atacat pe timp de vară. Am pregătit o operațiune fulger pe timp de iarnă. Am strâns o armată mare, inclusiv artilerie grea, și am apărut sub zidurile Chiliei pe 24 ianuarie 1465, într-un moment în care garnizoana regală ungară nu se aștepta la o campanie militară din cauza frigului. Atacul a fost extrem de violent și a durat o zi și o noapte. Spre deosebire de 1462, când nu am reușit, bombardamentul artileriei moldovenilor mei a fost necruțător de această dată. Văzând determinarea noastră și realizând că nu pot primi întăriri de la regele Matia Corvin pe timp de iarnă, pârcălabul cetății și marii negustori au decis să predea cheile orașului pe 25 ianuarie 1465, un moment crucial pentru fortificarea țării. După ce rămăsese fără cetatea Chilia, a urmat bătălia de la Baia, 15 decembrie 1467. A fost actul final de răzbunare al regelui Ungariei Matia Corvin. Campania militară a fost o acțiune de pedepsire, dar s-a transformat într-un dezastru total pentru ei. Matia Corvin a intrat în Moldova prin pasul Oituz cu o armată impunătoare, aproximativ 40.000 de soldați, dotată cu artileria grea de asediu. Eu aveam o armată mult mai mică, în jur de 12.000 de oameni, așa că am evitat o luptă în câmp deschis, am evacuat populația, am ars satele și am hărțuit constant flancurile ungurilor. Regele Matia a reușit să ocupe Baia, pe atunci capitala istorică a Moldovei, și s-a stabilit acolo cu armata, considerând că moldovenii sunt prea slabi ca să atace un oraș fortificat improvizat. Dar în noaptea de 14 spre 15 decembrie 1467 a realizat cât s-a înșelat. Am dat foc orașului din mai multe direcții. În mijlocul haosului, al fumului, am lansat un atac devastator la baionetă și cavalerie pe ulițele înguste. Planul fusese o încercuire totală, dar vornicul Isaia, un boier de-al meu, nu a atacat pe flancul său, permițând astfel unei părți din armata ungară să scape. Isaia a plătit pentru trădarea sa. A fost decapitat, dar răul deja fusese făcut. Matia Corvin a fost rănit grav în spate de 3 săgeți și o schijă, însă a fost salvat de la moarte sau captură de garda sa personală și transportat de urgență în Transilvania într-o targă. Această bătălie a fost ultima încercare majoră a regatului Ungariei de a subjuga Moldova prin forță militară. Mai mult decât atât, ani mai târziu, în 1475, voi fi semnat și un tratat de alianță militară anti-otomană cu Matia Corvin. Dar până atunci, multe au urmat. În 1469, momentul mult așteptat sosește. Petru Aron încearcă o nouă invazie din Transilvania pentru tronul Moldovei, dar obsesia lui pentru putere l-a costat scump. Nu i-am lăsat nici cea mai mică șansă. L-am capturat și am încheiat un capitol important din viața mea, o promisiune făcută încă din copilărie, într-un mod simbolic. Cap pentru cap. L-am decapitat, așa cum făcuse și el cu tatăl meu, propriul său frate. În perioada 1473-1485 au fost 12 ani de conflicte cu otomanii. Am refuzat să mai plătesc tributul către Istanbul, care continua să crească la nesfârșit. L-am numit pe sultan câine păgân și am încetat să mai plătesc un galben. Astfel, cea mai mare încercare a venit pe data de 10 ianuarie 1475. Sultanul Mehmed al II-lea, același care a cucerit Constantinopolul, a trimis o armată uriașă împotriva mea. 120.000 de oameni, în frunte cu Soliman Pașa, invadează Moldova. Eu eram într-o inferioritate zdrobitoare. De tot ce dispuneam erau 40.000 de oameni și câteva ajutoare, pe care le-aș fi condus la moarte sigură dacă nu luam o decizie calculată. Mi-am asumat. Am folosit terenul. Am folosit ceața. I-am atras într-o zonă mlăștinoasă de lângă Vaslui, pe o ceață densă. Cu cât au fost mai mulți, cu atât mai rău au căzut. Turcii au fost complet zdrobiți. O lume întreagă s-a cutremurat. Europa m-a numit apărător al creștinătății. Papa Sixt al IV-lea mi-a spus atletul lui Hristos. Dar eu am făcut doar ce trebuia făcut pentru oamenii și țara mea.
a fost una dintre cele mai mari înfrângeri ale Imperiului Otoman. Dar știam că sultanul va pregăti o armată mult mai mare și, conștient de pericolul iminent, am apelat la posibilități de alianțe. Astfel, la 6 luni după victoria de la Vaslui, Ungaria a îngropat securea războiului, iar regele Matia Corvin semnează alături de mine la data de 12 iulie 1475 pactul de alianță militară anti-otomană. Tot în cadrul acestor negocieri, i-am cerut insistentului Matia Corvin să le libereze pe Vlad Țepeș, care era arestat în Ungaria încă din 1462, pe false acuzații la acel moment. Era imperios, un războinic experimentat și un aliat loial pe tronul țării românești pentru a bloca înaintarea turcilor. Dar cu toate eforturile depuse, a venit și un moment extrem de dificil, exact cum mă așteptam, din partea turcilor. Un an mai târziu, la 26 iulie 1476, însuși sultanul Mehmed al II-lea vine cu o armată mai mare decât cea de la Vaslui, 150.000 de oameni. Cu toate alianțele, la Valea Albă războieni, am fost înfrânți, dar nu atât de ușor și nu cu finalul la care a sperat sultanul. În orice detaliu s-a regăsit o strategie. Alianțele mele erau în mișcare, dar otomanii au avut o viteză de reacție superioară tuturor eforturilor. Blitzkrieg. Matia Corvin mobilizase o armată de ajutor în Transilvania, sub comanda lui Ștefan Batory, în care se afla și Vlad Țepeș, dar această armată se mișca mult prea greu peste munții Carpați, în raport cu viteza cu care turcii pustiau Moldova. Mai mult decât atât, pentru a mă lăsa complet singur, sultanul i-a pus pe aliații săi tătarii din Crimea să atace Moldova dinspre răsărit, peste Nistru, exact în același timp. Aceasta a fost o lovitură de grație pentru armata mea. Familiile răzeșilor mei erau în pericol, așa că înainte de a fi conducător, a trebuit să fiu om. Am fost nevoit să permit marei mase a armatei mele să plece acasă pentru a-și apăra propriile familii și satele de tătari. Astfel, la războieni, am rămas doar cu curtenii și mica mea armată profesionistă, în jur de 10-12.000 de oameni. Armata maghiară de ajutor sosise în Moldova, dar la scurt timp după ce bătălia de la războieni se terminase cu înfrângerea noastră. Dar totuși, deși am pierdut bătălia de la războieni din cauza lipsei de oameni, eu nu am fost capturat, iar cetățile Moldovei, Suceava, Neamț, Chilia, au rezistat eroi asediilor turcești, iar în luna august, când armata maghiară condusă de Ștefan Batory și Vlad Țepeș a trecut în sfârșit munții și s-a unit cu resturile armatei mele, sultanul Mahomed al II-lea s-a trezit într-o situație critică, fără hrană, lovit de ciumă și hărțuit constant. Așadar, deși sprijinul a lipsit în timpul bătăliei, sosirea ulterioară a ungurilor și a fratelui meu de armă Țepeș l-a obligat pe sultan să se retragă rușinos din Moldova, transformând înfrângerea tactică de la războieni într-o victorie strategică pe termen lung. La mult prea scurt timp, o lovitură dură avea să încurce totul. În decembrie 1476, Vlad Țepeș a fost asasinat, rămânând fără cel mai loial și necesar aliat. Știam că otomanii vor încerca să pună pe tronul țării românești un domnitor pe care să-l manipuleze după bunul plac și să revină cu toții împotriva Moldovei, călcând astfel ambele țări. Așa că timp de 10 ani, prin diferite tactici, bătălii, războaie, am încercat instaurarea pe tronul țării românești a unui domnitor anti-otoman, dar după fiecare reușită, la întoarcerea mea în Moldova, turcii reveneau și schimbau din nou domnitorul. Un astfel de moment a fost la data de 4 iulie 1481, la bătălia de la Râmnic, unde am zdrobit o armată de otomani și munteni și am instalat la conducere pe Vlad Călugărul, fratele mai mic al lui Țepeș. La nesfârșit a fost aceeași problemă, iar la scurt timp o schimbare fulgerătoare la otomani avea să schimbe într-un mod și mai drastic totul. Marele sultan Mehmed al II-lea, cuceritorul Constantinopolului, a murit. La conducerea Imperiului Otoman a venit fiul său, Bayezid al II-lea, care a adoptat o tactică mult mai pragmatică și mai periculoasă pentru Moldova. În vara anului 1484 a atacat Moldova pe mare și pe uscat. De data aceasta ținta nu a fost Suceava, ci plămânii economici ai țării, cetatea Chilia și cetatea Albă. Atacul a fost devastator și foarte bine pregătit. Ambele mari fortărețe au căzut în mâinile turcilor. Aceasta a fost cea mai grea lovitură strategică primită
deoarece Moldova a pierdut complet ieșirea la Marea Neagră și controlul comerțului regional. Așadar, era imperios să recuperez cele două cetăți, așa că m-am îndreptat spre noi alianțe cu regele Poloniei, Kazimir al IV-lea. Cu țara în pericol de a fi călcată complet de otomani și pentru ca tot sacrificiul oamenilor mei să nu fi fost în zadar, a trebuit să-mi calc propria demnitate. La Calomnea a trebuit să depun public jurământ de credință regelui polonez pentru a primi ajutorul militar. Umilirea noastră însemna puterea lor, dar orice răzvrătire fără minte ar fi însemnat moartea întregii țări și transformarea a tot pentru ce am luptat în pașalâc otoman. Nu puteam permite asta pentru orgoliul meu. Cu ajutorul trupelor poloneze am obținut o victorie importantă împotriva unei armate otomane conduse de Ali Beg, dar însă nu am reușit să recuperez cetățile Chilia și Cetatea Albă. Văzând că nimic nu mă înlătură, în martie 1486 turcii au trimis o armată în Moldova cu scopul de a mă înlătura de la tronul țării pentru un pretendent numit Hroiot. Astfel a avut loc bătălia de la Șcheia, o înfruntare extrem de violentă în care am căzut de pe cal și am rămas blocat sub el timp de câteva ore pe câmpul de luptă. Am fost salvat de la moarte sau captură de către aprodul Purice, devenit boierul Movilă, care mi-a oferit calul său. Moldovenii mei s-au repliat și au câștigat bătălia, iar pretendentul turcilor a fost decapitat. După Șcheia, știam că Bayezid nu va renunța până Moldova nu devine pașalâc turcesc. Am tras linie și am privit realitatea rece. Ungaria făcuse pace separată cu turcii. Polonia nu mai putea oferi destul sprijin eficient. Chilia și Cetatea Albă erau pierdute definitiv, iar țara era complet secătuită de războaie care durau deja de peste 13 ani. Pentru a-mi salva țara de la transformarea în pașalâc turcesc, în a doua jumătate a anului 1486 am trimis o solie la Istanbul și am acceptat din nou plata haraciului, tributul către sultan, obținând astfel o pace care a garantat autonomia Moldovei. Prin această strategie nu mi-am pierdut țara, am continuat, pentru că un conducător nu este definit doar de victoriile lui, ci de faptul că se ridică și găsește soluții indiferent de durerea înfrângerii. În 1497, regele Poloniei Ioan Albert intră în Moldova sub pretextul că merge la luptă cu turcii, dar mă ia prin surprindere mișelește și asediază Suceava pentru a-l pune pe tron pe fratele său. Nu i-am oferit această satisfacție. Am rezistat asediului. Am prins armata poloneză într-o ambuscadă la Codii Cosminului. Împreună cu moldovenii mei, am tăiat copacii și am prăbușit peste cavaleria poloneză, obținând astfel o victorie totală. Am domnit până în 1504. Rana la picior din timpul asediului pentru recuperarea Chiliei din 1462 nu s-a vindecat niciodată complet și odată cu bătrânețea s-a agravat. În ultimele luni de viață, medicii străini trimiși de la Veneția și din Ungaria au încercat să mă salveze, să-mi cauterizeze rana de la picior cu fierul înroșit în foc, dar tot ce au reușit să realizeze au fost doar chinuri groaznice. Am vrut doar să fiu lăsat, să contemplez și să mă rog pentru țara mea, să fie iubită și apărată după stingerea mea, la fel cum a fost de către mine însumi. M-am stins din viață la 2 iulie 1504 și am fost înmormântat la mănăstirea Putna, ctitoria mea de suflet, unde mormântul meu se găsește și astăzi. O domnie cât o viață, 47 de ani de lupte, bătălii, victorii și înfrângeri, satisfacții și dezamăgiri. Am știut când să lupt, am știut și când să negociez, pentru că nu doar sabia salvează o țară, ci și mintea. Am fost dur, am pedepsit trădarea, am impus ordine, dar am încercat să fiu și om. Niciodată nu am cedat, indiferent ce ar fi trebuit să fac. Ce am fost eu până la urmă? Un războinic? Un sfânt, așa cum m-au numit? Sau doar un simplu conducător care a făcut tot ce a putut pentru ca țara lui să supraviețuiască? Asta e o întrebare la care va trebui să răspundeți voi. Istoria m-a păstrat ca cel mare, dar eu am fost Ștefan și aceasta este povestea mea.